Mamă, îmi pui să mănânc? Nu. Atunci, îmi pui tu. Mă, nu înțelegi că nu spun, vreau să spui tu singur. Să ai și tu plăcerea asta, să Bine, nu-mi spui, pun. să mănânci. Dacă nu-mi pui tu, nu mănânc. Eu ce fac, mă? Lasă aici să se împută? Nu, mamă, bag-o la frigider. Ui. Mamă, dar dăm să-mi pun, ce naiba? Nu mai, gata. Mamă, nu mă, vrei să slăbesc? Nu mai, gata. Mi-e foame. Îți pui odată. Da. Ah, mă, Alex, de mă, dă 10 ori mai întors, așa. Ia-ți castronă odată și pune. Du-te și pune. Nu, via. Nu te duci? Nu, vii cu un castron și Frate, spui. și nu mănânc. Și bag oala în frigider. Nu mănânc. Îți bagi de mine. Bine. Vezi că tu o scoți acum din frigider, eu nu mă scot. Mamă, dar mi-e foame, mamă. Mă, mișcă-te, că Mamă, e mi-e acolo. foame. Vrei să plâng? Nu-ți lași, mă, Alex, tu vrei să-mi vină să capul jos. Mamă, dar pune-mi și mie, îți cade mâna dacă îmi pui. Nu, nene, spui singur, eu ți-o las. Gata, nu mai disturbi.